Frații mei, mă socotesc cel mai binecuvântat în această seară să am harul să fiu primit înaintea Domnului la închinare, la rugăciune și aceasta cu atât mai mult cu cât Domnul mi-o îngăduie împreună cu dumneavoastră. Dau slavă Domnului și rostesc din toată inima Domnul să vă binecuvânteze. Amin. Vin din România și vă aduc salutări de la frați care au știut de venirea mea. V-au transmis harul, pacea și îndurarea Domnului să fie peste frații din America, peste frații de pretutindeni și cu dorința ca să ne pregătim pentru întâlnirea Domnului, de care să fim cu toții gata, ca să vină vremea să nu ne mai purtăm dorurile unii altora. Știu că aici în America se poartă doruri multe pentru cei de acasă, cei de acolo poartă doruri multe pentru cei plecați aici. Va veni odată vremea când nu va mai trebui să ne fie dor, pentru că vom fi pentru totdeauna unii cu alții și cei mai important vor fi pentru totdeauna cu Domnul. Slăviți să fie Domnul! Am venit în America oarecum mai mult dintr-o cauză de forță majoră, datorată unei situații mai speciale în familie, în familie alărgită, în sensul că am o verișoară de gradul 2, care are probleme foarte severe, foarte grave și de sănătate și familiare, și frații ei din țară m-au rugat și mi-au plătit biletul ca să pot să vin având viză, să pot să vin să văd care este situația ei. Și am ajuns și la ea și am încercat să avem aproximativ o săptămână de zile părtășie împreună și discuții și am avut pe inimă dorința să mai vizitez frați, cunoscuți, prieteni, rude chiar. În felul acesta am ajuns și aici la Seattle, având aici pe Alexandra împreună cu Iosua, plecați, Alexandra, dintr-una din bisericile care le slujesc în România. Și în felul acesta am ajuns aici, în această parte de lume. Și bineînțeles că îi spuneam lui Iosua, dacă Domnul deschide o posibilitate, să putem avea părtășie cu frații, ai toată libertatea, cum te călăuzește Domnul. Credeam eu că nu cunosc pe nimeni, așa am zis eu, dar venind aici am aflat că mai cunosc frații. Da, am venit oarecum din țară pregătit, preparat într-un fel sau altul, frații de acolo, unii au avut grijă, ai grijă ce spui, să nu spui aia, să nu vorbești de aia. Alții iar du-te așa, pregătit, cu poze, cu foto, cu toate, de toate. Acum sfătuitor cu de toate sunt. Eu am zis, măi fraților, eu merg acolo, dacă Domnul va da harul să fac o slujbă domnicească, doresc să o fac întărit de puterea Duhului Sfânt. Au fost biserici care le-am fost propus. Știu cum funcționează lucrurile în ce privește organizarea, anunțul mai din timp și așa mai departe. Și sigur că lucrurile, pe de o parte, sunt îndreptățite să funcționeze în felul acesta, cu recomandări clare, bune, de la oameni de încredere. Dar eu am picat cumva așa mai peste. Așa au funcționat lucrurile acum de data aceasta. Au fost biserici care s-au oferit să mă primească, crezând că am venit să cer colete, să cer bani sau alte favoruri. Frate Artemie, sunteți singurul păstor care m-a sunat să vin la slujire. Aveți o bilă albă de la mine, Domnul să vă binecuvânteze, nu știu dacă vă ajută. Am avut bucuria, cum am ajuns aici, să pot să vin la părtășia de rugăciune stăruitoare și am avut har din partea Domnului împreună cu cei ce am fost acolo la rugăciune. Slăvit să fie Domnul! Mă rugam înaintea Domnului și am cerut de la Domnul un cuvânt: Doamne, ce vrea Tu să duc poporului acestuia? Că degeaba n-ar fi de niciun folos să aduc cuvinte venite din mintea mea, izvonite ca rod al minții mele. Aș vrea, Doamne, să le aduc cuvânt venit din inima Ta, din cer. De aceasta are nevoie poporul Domnului în vremea aceasta, de cuvântul Domnului venit din cer. Amin. Domnul știe nevoia, starea, situația
în care ne găsim, în care se găsește poporul și în timpul în care m-am rugat, Duhul Domnului mi-a arătat deasupra acestei biserici un steag, un steag așa de strălucitor. Și am întrebat, Doamne, ce înseamnă lucrul acesta? Este steagul meu care l-am pus înaintea poporului meu. Dar ceea ce se vedea de desubt, erau mulți din cei care se numesc popor al Domnului, care aveau și ei propriile lor stegulețe. Și am întrebat, Doamne, ce înseamnă lucrul acesta? Și Duhul Sfânt a spus, spune-le, că sunt unii care nu se lasă conduși și nu vor să umble sub steagul meu. Nu vor să ducă lucrarea mea și nu vor să ducă mărturia mea. Și caută fiecare să-și croiască propriile lor concepții, imagini despre umblarea cu mine, propriile lor stegulețe, dar vine vremea când vânturile grele și vigiliile puternice, furtunile mari, vor lovi peste lume, vor lovi peste poporul Domnului și numai cei care vor sta sub steagul Domnului vor putea să rămână în picioare, vor putea să ducă lupta, mărturia credinței, toți cei care vor avea propriile lor steaguri. Vor fi suflați de vânturile grele, vor fi măturați de furtunile mari care vor veni și nu vor putea să fie protejați și ocrotiți de protecția care vine din steagul Domnului. Mă rog ca Domnul să vă întărească, să rămâneți vrednici martori ai Domnului, să duceți mărturia Domnului și să stați sub steagul acesta care este nădejdea biruinței noastre. Să-l purtăm cu cinste într-o vreme grea, într-o vreme de mari provocări, într-o vreme de mari dificultăți, să nu ne rușinăm de el. Și orice va veni, Dumnezeu e tot acolo în cer, trăiește, e viu. Și pe el nu-l va împiedica nicio furtună, nicio vigilie, nicio orgie care va veni peste lume să-și apere poporul său. Fie ca noi să fim din aceia care să stăm sub steagul Domnului și să ducem acest steag, această mărturie în vremurile grele care vor veni, măcar că unii așteaptă vremuri ușoare, vremuri frumoase, să știți că vremurile care vin vor fi vremuri tot mai grele. Și pentru aceasta noi trebuie să ne pregătim din toate punctele de vedere, cu atât mai mult din punct de vedere spiritual. Pentru cuvântul care Domnul mi l-a pus pe inimă, chemarea la această luptă, alături de cuvântul care s-a citit și sigur că m-a motivat și aceasta m-a provocat, voi citi de la 1 Împărați, capitolul 16, de la versetul 29, voi termina capitolul și voi citi și de la versetul 1, de la capitolul 17, 1 Împărați, capitolul 16, voi citi de la versetul 29 partea de scriptură intitulată Ahab și Izabela. Pentru toți cei care doriți, ne putem ridica în picioare să dăm citire cuvântul Dumnezeu, cinstind, stând în picioare, citirea scripturilor. Ahab, fiul lui Omri, a început să domnească peste Israel în a 38-lea an al lui Asa, împăratul lui Iuda. Ahab, fiul lui Omri, a domnit 22 de ani peste Israel la Samaria. Ahab, fiul lui Omri, a făcut ce este rău înaintea Domnului, mai mult decât tot ce fusese înaintea lui. Și ca și cum ar fi fost puțin lucru pentru el să se dedea la păcatele lui Ieroboam, fiul lui Nebat, a mai luat de nevastă și pe Izabela, fata lui Etbal, împăratul Sidoniților, și a slujit lui Baal și s-a închinat înaintea lui. A ridicat un altar lui Baal în templul lui Baal pe care l-a zidit la Samaria și a făcut un idol Astartei. Ahab a făcut mai multe rele decât toți împărații lui Israel care fuseseră înaintea lui ca să mânie pe Domnul Dumnezeul lui Israel. Pe vremea lui, Hiel din Betel a zidit iarăși Erihonul. I-a pus temeliile cu prețul lui Abiram, întâiul lui născut, și a pus porțile cu prețul lui Segub, cel mai tânăr fiu al lui, după cuvântul pe care îl pusese Domnul prin Iosua fiul lui Nun. Ilie Tishbitul, unul din locuitorii Galaadului, a zis lui Ahab, viu este Domnul Dumnezeul lui Israel, al cărui slujitor sunt, că în anii aceștia nu va fi nici rouă, nici ploaie, decât după cuvântul meu, amin. Vă rog să vă reașezați. Era o vreme în Israel
Când a ajuns la împărăție, unul dintre cei mai răi împărați care i-a avut vreodată poporul Israel, Ahab, el a urmat în totul păcatele moștenite, dobândite de la predecesorii lui și mai cu seamă a dus mai departe închinarea la viței care i-a făcut Ieroboam la Dan și la Betel, ca și cum închinându-se acelor viței s-ar închina Dumnezeului adevărat care i-a scos din țara Egiptului. Nu destul că a făcut aceste păcate ca să mânie pe Domnul și alte rele legate de acestea, s-a mai căsătorit în loc să se căsătorească cu o evreică, s-a mai căsătorit cu Isabela, care cunoaștem de acum că numele ei deja stârnește repulsie, este reprezentantă a răului în Scriptură, a păcatului, a idolatriei, s-a căsătorit Ahab cu această femeie care era o cananită, o sidonită. Și femeia aceasta, prin legătura de familie, a adus în Israel închinarea la Baal. Religia aceasta, care a fost o pricină de corupere pentru poporul Israel, nu destul că se închina vițeilor, acum să se închine și lui Baal, și dacă Baal, considerat bărbat, au zis ei că i-ar sta bine să aibă și o nevastă și i-au făcut-o și pe Astarteia, că așa stă bine, și lui Baal i-au acordat puteri, cum că el ar aduce ploaia, ar aduce roua, ar fi Domnul, zeul care face să rodească pământul, să vină rodul bogat, hrana, ca poporul să ducă o viață bună. Și Astarteia era considerată zeița luminii, zeița fertilității umane, și cum că ea face ca să perpetueze mai departe specia din generație în generație. Și uite așa că poporul Israel de acum au părăsit închinarea la Dumnezeul adevărat și au început să se închine pe lângă viței aceia și lui Baal și Astartei, și mergeau să se închine în templele făcute în mod special acestor zei, ori de câte ori era secetă și cereau ca să vină ploaia, se duceau la Baal și îl rugau și îl pupau și îl sărutau. Baale, dă-ne ploaia, Baale, fă să vină roua ca să avem grâne, să avem hrană de mâncare. Dacă cumva venea vreo ploaie, mergeau din nou la Baal și îi mulțumeau și aduceau zerfe că Baal le-a dat ploaia și a făcut să crească rodul bogat. Tot acest context religios în care a fost atras poporul Israel a fost o pricină de mare întristare în inima Dumnezeului, care s-a autoproclamat Dumnezeul lui Israel. Și Dumnezeu a spus: voi sunteți singurul popor care v-am ales de pe toată fața pământului să împurtați numele, să împurtați mărturia și eu voi fi Dumnezeul vostru. Cât de trist, mergeau poporul Domnului, evrei, Israel, părăsind închinarea la Jehova, Dumnezeul adevărat, să se închine acestor idoli, acestor chipuri cioplite, care erau cioplite fie în piatră, erau cioplite fie în pomi, în copaci, în colțuri, de drumuri, pe înălțimi, fie chiar din metal. Și mergeau și se închinau acestor chipuri. Undeva în localitatea Tishve era un bărbat, nu știm, avea familie, nu avea, dar bărbatul acesta nu a putut ca să se împace cu gândul acesta, să accepte lucrul acesta, că frații lui, evrei, israeliții, poporul Domnului,
vecini de ai lui, din satul lui, mergeau cu grămada la templul lui Baal și se rugau: Baale, dă-ne ploaie. Baale, mulțumim pentru ploaie. Și eu mi-l închipui pe Baal și mi-am făcut această închipuire, acest scenariu, și o să vedeți că sunt îndreptățit în felul acesta. Cred că Ilie s-a dus la ei, s-a dus la frații lui, la evreii lui și le-a fi zis: măi, nu este bine ce faceți voi. Nu este bine că voi ați părăsit închinarea la Dumnezeul adevărat și vă duceți să vă închinați lui Baal, să-i dați sărutare, să-i mulțumiți pentru ploaie sau să rugați să vină ploaie. Voi părăsiți închinarea la Dumnezeul adevărat și pentru asta va veni mânia lui Dumnezeu peste voi. Cred că evreii s-au uitat la el și au fi zis: mă, numai tu te-ai găsit. Dar cine te crezi tu? O singură pasăre n-aduce primăvară. Nu vezi tu că ești în minoritate? Nu vezi tu că numai tu te găsești mai deștept? Nu vezi tu că tu e singurul care merge împotriva curentului? Nu vezi tu că toți se duc de-a valma acolo? Nu vezi tu că au toți aceleași căutări? Au aceleași priorități? Nu vezi tu că toți fac la fel? Și la biserică se duc tot la fel. Cântă la fel, predică la fel, se roagă la fel. Nu vezi tu că este așa oarecum o modelare? De ce tu să fii altfel? Trăiesc la fel, căutăm aceleași lucruri la fel. Există această mare durere. În loc să ne uităm la Dumnezeu, ce așteaptă Dumnezeu de la noi, încercăm noi așa să ne acomodăm, să ne acordăm cu majoritatea, nici să fim prea în față. Dacă e cazul să lăsăm un pic mai în spate, aia merge. Că nu-i fi eu mai sfânt, nu-i fi eu mai cumoț, nu mă-i dai eu mai deștept. Să vină alții și să zică: bă, dar cine te crezi tu? De unde te-ai trezit tu acum așa dintr-o dată? Stai tu liniștit acolo, vezi de treaba ta. Ori ești ca noi, ori te excluzi. Te auto-excluzi. Ilie și-a asumat acest lucru. Ilie și-a asumat această postură. Eu cred că Ilie, înainte de a merge la Ahab, cred că Ilie le-a spus altora: nu e bine, fratele meu, ce faci? Tu ai primit credința, tu ai cunoscut credința, tu cunoști cuvântul, cunoști legea, tu cunoști voia lui Dumnezeu. Ce cauți tu să te duci la Baal? Ce cauți tu să te închini idolilor acestora despre care Dumnezeu a poruncit să nu ne ducem să ne închinăm lor? Dar se pare că, neavând succes la ei, Ilie, foarte motivat, cu multă îndrăzneală, fără teamă, fără frică, cu prețul vieții lui, s-a dus însuși înaintea împăratului Ahab. Și spune Scriptura așa: viu este Domnul Dumnezeul lui Israel, i-a zis lui Ahab, al cărui slujitor sunt. Că în anii aceștia nu va fi nici rouă, nici ploaie, decât după cuvântul meu. Dar cine ești tu, măi? Eu sunt slujitorul Dumnezeului adevărat. Vă dați seama că Ahab, când a auzit o asemenea mărturie, nevoie să audă de Dumnezeu adevărat. Nevoie să creadă că mai există vreun slujitor acestui Dumnezeu adevărat. Vă dați seama cu câtă mirare a privit el: dar de unde ești tu, pasăre rară? De unde te-ai găsit tu? Că tare bine mi-au mers mie toate aranjamentele. Tare bine au funcționat până acum toate lucrurile. Vii tu acum să-mi strici mie toată ordinea mea? Știți ce-mi place aici la Ilie? Ilie lovește tocmai în puterea, așa zisă puterea, care o avea Baal de a da ploaia.
o viziune de a ataca, de a se împotrivi răului majoritar. Ilie are această viziune de a protesta împotriva răului care urma să aducă consecințe nefaste asupra poporului Israel. Și cu toată îndrăzneala, el n-a putut să accepte că Baal dă ploaie. El n-a putut să dea din cap la fel ca tot, da, așa este Baal dă ploaie. Ilie s-a dus să înfrunte pe acest Baal și pe cei care îl promovau. Și s-a dus înaintea lui Ahab și a spus, viu este Domnul al cărui slujitor sunt, că nu o să mai plouă. Nu o să mai cadă rouă decât după cuvântul meu. Dar cine ești tu? Ce ziceți, l-a crezut Ahab? Așa e că nu. Ori acum vreau să vă spun un lucru. Aceasta nu s-a întâmplat într-un mod gratuit. Asta nu s-a întâmplat că Dumnezeu i-a cerut asta. Haideți să ne ducem un pic la Iacov, la capitolul 5 cu versetul 17. Iacov, epistola lui Iacov, capitolul 5 cu versetul 17. Ilie era un om supus acelor aslăbiciuni ca și noi. Și s-a rugat cu stăruință să nu plouă. Și n-a plouat deloc în țară. 3 ani și 6 luni. Și ce spune mie versetul acesta? Că Ilie în râfna lui pentru Domnul n-a putut să accepte că poporul Israel se ducea să închine lui Baal. Și a început să se lupte cu Dumnezeu. Doamne, ceva nu este în regulă cu poporul Tău. Ceva nu este în regulă, Doamne, cu această credință, cu această religie. Poporul Tău se duce de-a valma, Doamne, să se roage lui Baal. Știi ce te rog eu, Doamne? Te rog, eu știu că Tu dai ploaia. Te rog, Doamne, oprește ploaia în Israel. Ilie a produs asta. Râfna lui pentru Domnul, râfna lui pentru slava Domnului, l-a făcut pe Ilie să se lupte cu Dumnezeu. S-a rugat cu stăruință, Doamne, oprește ploaia. Știți ce însemna această rugăciune a lui Ilie? Cu alte cuvinte, parafrazat. Doamne, arată-le Tu că nu Baal dă ploaia. Arată-le Tu că Tu dai ploaia. Și cu alte cuvinte, să nu mai răsară greul, să nu mai răsară porumbul, să nu mai dea rof cartoful, să nu mai fie hrană, să nu mai aibă poporul ce mânca, să ajungă să rabde foame, să ajungă până acolo chiar să moară de foame, dacă e cazul. Că mai important decât ce să mâncăm, decât să ne fie nouă cât mai bine, decât să fim noi cât mai confortabil, să avem cât mai mulți bani și cât mai multe case, mai important decât orice posesie pământească, este ca pe pământ și în viața noastră să fie cunoscută slava lui Dumnezeu. Amin. Aleluia! Amin. Aleluia! Aleluia! Vă gândiți la lucrul acesta? Vă gândiți cât de plin de râvnă a fost Ilie pentru Dumnezeu? Pentru numele lui Dumnezeu? Ilie n-a putut să spună, lasă-mă, fie ce-o fi, întâmplă-ți ce-o vrea. Lasă, apărești Dumnezeu cauza. Trăim vremuri în care poporul Domnului nu mai au îndrăzneala să mai protesteze împotriva răului. Nu mai au îndrăzneala să se ridice și să spună, nu este bine. Ceea ce se întâmplă va aduce mânia lui Dumnezeu peste popor. Este păcat. Suntem îndemnați să păcătuim și noi nu acceptăm lucrul acesta. N-avem îndrăzneala să ne ridicăm să protestăm împotriva răului, împotriva păcatului. N-avem îndrăzneala să aducem perspectiva biblică. N-avem îndrăzneala să spunem Dumnezeul nostru nu acceptă asta. Mi-aduc aminte când a fost referendumul pentru familie în România. Am îndemnat bisericile în care slujesc să se roage, să ne rugăm ca Dumnezeu să dea propășire. Am stat în post, am stat în rugăciune ca Domnul să dea biruință. Dar printre altele am îndemnat frații și le-am spus, băi fraților,
Acum ne-am rugat, postim, dar duminică ne ducem la referendum. Și acum, surpriză, se ridică hipersfinți. Frate, nu! Noi nu trebuie să ne ducem noi acolo. Noi stăm în post și rugăciune, ne rugăm și Dumnezeu va lucra. Și am spus, mă, fariseule, pe lângă post și rugăciune, Dumnezeu vrea și să ne luăm așa trupușorul ăsta, piciorușele astea și mâinuțele astea, așa cum ți le iei în fiecare dimineață să le duci la serviciu ca să primești niște bani, să ai o pâine, să iei așa frumos și să-l duci la acolo la votare și să votezi. Și să protestezi împotriva răului care vrea vrăjmașul să-l aducă în țară și să arăți că tu nu ești de acord. Păi de ce nu te rogi numai pentru pâine? Să-ți aducă Domnul pâine acasă, lasă, lucrează alții. Tot la fel trebuie să fim gata să acționăm, nu numai în lupta spirituală, dar tot în cadrul acestei lupte spirituale să facem lucruri practice în a face ca slava lui Dumnezeu să fie văzută, cunoscută, adevărul proclamat și răul să fie eradicat din poporul Domnului, răul să fie eradicat din viețile noastre, răul să fie eradicat din familiile noastre, dacă e posibil, răul să fie eradicat chiar din societate. Și am zice, păi eu n-aș putea să fac asta, frate. Dacă nu te întreb tu ce ai putea să faci, tu poți să faci ceva? Păi asta trebuie să o facă fratele păstori, prezbiteri, diacon, predicat, ăștia, da, eu sunt acolo la grămadă, eu sunt acolo așa, mai că nu mă știe nimeni cine sunt eu, dacă sau nu sunt. Păi nici Ilie nu a fost cineva. Pe Ilie nu l-ar fi recomandat nimeni și nu l-ar fi calificat nimeni pentru lucrul acesta. Ilie a știut un lucru, că el trebuie să apere slava lui Dumnezeu și să protesteze împotriva răului. Biserica Domnului, nu cumva la asta ne-a chemat Dumnezeu? Chiar cu prețul că nu mai ai necesarul de viață. Chiar cu prețul că poate trebuie să lași serviciu, poate trebuie să renunți la confortul tău de viață, la perspectivele tale. Chiar cu prețul că ajungi ca să trebuiască să-ți dai viața. Nu se merită oare? Nu se merită să facem asta pentru ca să fie apărată slava lui Dumnezeu și ca să fie eradicat răul din lume, din viață, din biserică? Nu se merită? Ți ce este trist și dureros? Din cauza confortului nostru și a vieții noastre bune, prea bune, ne acomodăm așa un mod de umblare cu Dumnezeu. Lasă, tragă alții, lupte alții, facă alții. Noi avem alte priorități. Pentru ce crezi că te-a trimis Dumnezeu aici în America, pe mine în România? Pentru ce? Crezi că ne-a trimis Dumnezeu să ne zdrobim pe altarul traiului vieții acesteia pământești? Să scormonim pământul? Să obținem și mai mult, și mai mult, și mai mult aici? Dar slava lui Dumnezeu oare cine o va apăra? Numele Domnului oare cine îl va duce? Împotriva păcatului oare cine se va ridica? Nu credeți că avem o responsabilitate în mod personal fiecare dintre noi vis-a-vis de lucrul acesta? Doamne, ai milă de noi. Te va întreba Dumnezeu odată, tu ce ai făcut acolo pe pământ?
Tu cu ce mi-ai slujit? Sub ce formă? În ce fel? Păi, Doamne, stai să vezi că eu am fost ocupat, am avut alte treabă, alte priorități. Și o să zic că, Domnul, dar stai că pentru lucrurile acelea, oricum, te-ai cam zbătut degeaba, că le lași, le pierzi. Și eu am o răsplată pentru cei care au avut alte priorități. Prioritatea să ducă numele meu, să ducă slava mea, să ducă mărturia mea, să ducă Evanghelia mea. Să se împotrivească răului, păcatului. Și numele Domnului să fie promovat și cunoscut. Ca singurul nume în care se capătă mântuirea, iertarea de păcate, împăcarea cu Dumnezeu. Doamne, ajută-ne la locul acesta. N-a fost lucru ușor, să știți ce a cerut Ilie. Doamne, cu prețul că n-am ce mânca, cu prețul că n-am ce pune pe masă la copii, poate că unora, nu știu cât va fi de suportabil lucrul acesta, am avut o asemenea experiență, când după ce lucrarea care o fac în România este aceea de a deschide biserici în sate unde nu sunt biserici pentecostale. M-a chemat Dumnezeu la această lucrare și întărit de El, condus de El prin Duhul Sfânt. Fac această lucrare, am deschis 4 biserici, acum suntem la 5-a. Și a venit vremea când, lucrând, nu mai puteam face față și serviciului, și lucrării. Serviciul mă consuma foarte mult. M-am văzut silit să iau o decizie. Trebuia să renunț ori la una, ori la alta. Având o familie numeroasă, mai mulți copii, n-a fost o luptă ușoară. A trebuit ca să stau înaintea Domnului să mă lupt cu mine însumi. Nici n-am avut curaj să-i spun soției mele ceea ce se întâmplă în inima mea. După ce Domnul m-a convins că da, trebuie să iau o decizie, am întrebat pe Domnul: Doamne, ce vrei Tu, să renunț la serviciu sau să renunț la lucrare? Să renunț la sursa de viață, singurul salar din casă și să trăiesc nu știu cum, să mănânc nu știu ce, să-mi plătesc cheltuielile nu știu cum. Am avut o luptă grea și mă așteptam ca Domnul să vină să-mi spună, așa cum mi-a vorbit într-o noapte: du-te în satul Cutare și veștește Evanghelia acolo în județul Bihor. Mă așteptam să vină Domnul să spună, fă într-un fel sau altul. Dar Domnul a venit la mine și m-a întrebat: ce faci? Și cum am o băgat în mare încurcătură. Ce hotărăști tu? Ce alegi tu? Știți că Dumnezeu face asta? Alege tu. Hai să te văd ce alegi tu. Alegi tu să-ți fie mai bine, să-ți duci tu propria viață, să te lupți pentru ea? Nu că nu trebuie și asta. Dar sunt momente în viață când trebuie să fii gata. Să renunți la tot ceea ce îți oferă viața asta ca să fii apărătorul adevărului sfânt. Domnul m-a convins, am știut ce vrea de la mine și am spus: Doamne, știu că Tu vrei să renunți la serviciu, dar Tu te gândești că în urma mea sunt o grămadă de copii, 8. Tu te gândești că ăștia trebuie să fie spălați, îmbrăcați, încălțați, să aibă pâine straiță la școală, te gândești? Și-o zis: Domnul, am dus nu 8 persoane, 10 cât sunteți voi, am dus un popor de milioane prin pustiuri și de foame nu a murit niciunul, dacă a murit, a murit din cauza că a călcat porunca sfântă. Și atunci am zis: Doamne Dumnezeule, eu gata, m-ai convins și eram gata să accept. N-a fost ușor. Am zis: Doamne, dă-mi putere să fac lucrul acesta, dar eu trebuie să-i comunic scumpei mele soții și trebuie să accepte și ea. Și acum închipuiți, frate, să te duci acasă în seara asta la sora și să spui: măi dragă, de mâine eu nu mă mai duc la lucru, de acum noi nu o să mai avem niciun salariu, nici o sursă de trai. Și un trei din ce ne-a dat Domnul, că eu mă duc să vestesc Evanghelia. Ce o să zici, frate, ce o să zică soția?
Încerc să anticipez. Să spun ce a spus soția mea. S-a uitat așa la mine. Vai, zice, dar ce s-a întâmplat cu tine? Măi, omule, automat că spui probleme despre ce se întâmplă aici. Tu te gândești ce spui? Tu te auzi ce spui? Păi ce-mi face? Din ce-mi trăi? Și am zis, nu știu. Domnul s-a îngrijit. Măi, din cine am plătit? Nu știu, Domnul s-a îngrijit. Păi din ce-mi pune în geantă? Nu știu, Domnul s-a îngrijit. Băi, zice, tu numai asta îmi servește. Domnul s-a îngrijit, Domnul s-a îngrijit, Domnul s-a îngrijit. Băi, dar cum? Hai bine, dacă tot Domnul aduce și rezolvă toate, cum o să o facă? Ia zi, o să vină îngerul din cer și o să zică, uite aici pâinea. Uite aici, îți plătesc eu gazul și curentul și facturile. Tu te gândești? Și am zis, mă, dragă, nu știu cum va fi, dar un lucru știu. Domnul vrea să ne punem speranța de viață, pâinea noastră de toate zilele, în mâna Lui și să trăim prin credință. Fraților, a pornit în casa mea o luptă, o zdrobire, o frângere. O zis soția mea, asta nu cred că e de la Domnul, nu cred că Domnul vrea, că Dumnezeu e un Dumnezeu al rânduielii, un Dumnezeu al disciplinei, a ordinii. Păi și noi trebuie să fim ca toți în ordine, în societate, să avem și noi serviciu și să avem și noi un mod de trai, care oricum nu ne ajungeam de la avans la salar, de salar la avans, dar noi suntem și noi ca toți, că numai așa se poate trăi în lumea asta, prin ce muncim și facem noi. Și nu că nu trebuie să muncim, trebuie. Dar experiența mea de credință în momentul acela, Dumnezeu a așteptat să fie această renunțare. După luni de zile de post și rugăciune, într-o noapte a venit soția mea și a spus, nu mai pot, plângea. Nu mai pot, mă nenorocesc, mă distrug, mă bagi în pământ. Știi ce? Du-te, du-te unde vrei, fă ce vrei. O muri de foame, zice. Dar măcar murim pentru Dumnezeu. Și am văzut-o una dintre ucenicii Domnului care au zis la Ioan 11, hai să mergem să murim cu Domnul, nu mai vedem nicio înviere a lui Lazar, nu mai vedem nicio minune, nu mai vedem niciun Dumnezeu mare și puternic, vedem numai moartea. Dar faptul că au vrut, au acceptat, hai să mergem să murim pentru Domnul, am zis, aleluia, slavă Domnului, măcar atât. Și Dumnezeu s-a îndurat. N-a fost ușor, acum trebuia să renunț, dar tot, știți cum făceam? Mâine. Mă mai duc până sâmbătă, mă mai duc până miercuri, îi spun la șeful luni, îi spun la șeful miercuri, îi spun la șeful sâmbătă și n-am putut să-i spun, mă, șefule, uite, renunț la serviciu. Și a venit Domnul și a zis, n-ați un accident? Și acum ce faci? Acum renunț. N-a fost ușor. Tata care a fost și este slujitor în biserică încă, un om al Dumnezeu care a văzut multe lucruri și multe minuni, a umblat în țară, în România, împreună cu fratele Pavelea de la Usăsău, care l-au știut. A venit la mine acasă și mi-a zis, mă, pruncule, am auzit de tine ceva, ai drept? Ce, tată? Păi cum ce, mă? Am auzit că te-ai lăsat de lucru, drept? Tată, drept. Vai, zice, îmi vine să te bat. Dă-i drumul, uite-s aici, bate-mă. Tată cu prunci, primesc bătaie. Mă, ți-ai pierdut mintea? Mă, dar ce te crezi tu mai deștept? Dar ce crezi tu mai deosebit ca altul? Lasă meargă ăia care n-au niciun prunc. Lasă meargă ăia care au unul, doi, care au potențial, au bani. Te-ai găsit tu, săracul, calicul pământului, să te duci tu? Păi cum o să mergi? Ce o să faci? Din ce o să trăiești? Tată, am o singură soluție. Dumnezeu îmi va purta de grijă. Vai! S-a dus tata supărat, amărât, necăjit acasă cu mama. Ce-o pățe pruncul ăsta, că bine a fost până acum. Vine mama soacră, o femeie sfântă de altfel. A venit la soția mea, mă, fată, niciodată nu ți-am spus ceva împotriva lui. Dar acum asta-i prea de tot.
tu prea lași tot după el acum. Mamă, du-te, du-te, lasă-mă, du-te, spune-i lui. Du-te la el și spune-i lui că nici eu nu mai știu de capul meu. Și a venit la mine, scumpa, dragă de ea. Mă, omule, ce-ți bagi de seamă? Mi-ai umplut fata de prunci? Și acum îți vine să te lași de lucru? Tu ai minte? Mă, dar bine ai fost tu până acum. Doar ți-ai văzut de lucru tău, ți-ai văzut de familia ta și ce te-a apucat dintr-o dată. Doar n-a venit așa o lene, un duh de lene peste tine și am zis, mamă, ți-a dat Domnul harul să mai cumperi și matale o păinică, un pantofior, o bluziță. Mama a început să plângă. Mamă, dacă Dumnezeu mă lasă să mor de foame, am zis, fac un banner de la mare de 20 de metri, scriu pe el, Dumnezeul meu căruia slujesc m-a lăsat să mor de foame, nu-i vrenic de slujit și de urmat? Și eu mă pun în față, soția în spate, pruncii de desubt, ne ducem de-a lungul satului și după aia îl punem acolo pe casă să vadă de în avion că stau aproape de aeroport. S-a dus mama plângând acasă, mama soacră, ca nebunie generică. Și-a pierdut mintea. Și-a intrat în post și rugăciune ca să-mi dea Dumnezeu minte. Și bine a făcut. Știți că m-a ajutat postul ei? Că așa m-a întărit Domnul și mi-a dat convingerea atunci de plină. Să știți că nu e ușor, n-a fost ușor. Nu e ușor să trăiești, să renunți la pita ta de toate zilele. Nu e ușor să renunți la modul de viață. Nu spun că Dumnezeu cere asta la toți. Asta a fost experiența mea. Nu e ușor. Nu e ușor ce-o cerut Ilie. Tot am așteptat să mor. Încă s-a aici, nu mă văd mai slab ca alții, nici mai dezbrăcați ca alții. Dumnezeu mi-a purtat de grijă la o familie cu 10 copii, cu 10 persoane. De 16 ani trăim prin credință, eu sunt aici martor. Nu poate Domnul? Nu poate Domnul? Tremurăm ce-o mânca, ce-o face, din ce-o trăi, din ce ne-o plăti. Vreau să vă spun un lucru. Dumnezeu are pâine în cer. Trăiască Domnul! Trăiască Domnul! Va veni vremea când va trebui să renunțăm la serviciu. Va veni vremea când va trebui să renunțăm la soluția care o avem noi pentru traiul nostru, la conturile care le avem, va trebui să renunțăm la casele noastre care le avem. Va veni vremea, nu-i departe, și va trebui să trăim prin credință, va trebui să privim înspre ceruri și să așteptăm izbăvirea care vine din ceruri. Sau vom renunța la Domnul să rămânem cu acestea. Știți ce grea alegerea asta? Nu-i ușoară. Ilie a zis, Doamne, eu prefer asta. Să nu fie pâine, să nu fie grână, să nu fie mâncare, să fie foamete, să nu mai existe o soluție de trai, de viață. Să-ți cauți nu numai pâinea, să-ți cauți apa. Să nu mai fie nici apă în țară. O viziune pentru slava lui Dumnezeu. O viziune pentru a înfrunta păcatul. Ilie a mai avut o viziune. De la 1 Împărați, capitolul 18, a avut o viziune pentru poporul Domnului. Strânge acum pe tot Israelul la mine, pe muntele Carmel, pe cei 450 de proroci al lui Baal și pe cei 400 de proroci al Astartei, care mănâncă la masa Izabelei. Ahab a trimis-o la toți copiii lui Israel și a strâns pe proroci la muntele Carmel. Atunci Ilie s-a apropiat de tot poporul și a zis, până când veți să scopătați de toate, de amândouă picioarele, dacă Domnul este Dumnezeu, mergeți după El. Iar dacă Baal este Baal, mergeți după Baal. Poporul nu i-a răspuns nimic. Nimic. O viziune pentru poporul Domnului. Dacă Domnul este Dumnezeu, mergeți după El. Dacă Baal este Dumnezeu, mergeți după El. Poporul nu i-a răspuns nimic. Ilie face o demonstrație de credință. A pus să se facă două altare. S-au pus lemnele, s-au pus juncanii, dar o zis, focul va da adevăratul Dumnezeu. Veți vedea astăzi cine este adevăratul Dumnezeu. I-a pus pe prorocii lui Baal, rugați-vă voi la Dumnezeul ăsta, dacă El e ăla Dumnezeu adevărat, să dea focul. Și veți vedea că nici ploaie nu a fost în stare să o dea.
Și s-au rugat ei toată ziua. Dar seara, la jertfa de seară, cuvântul Domnului spune la versetul 36, în clipa în care se aducea jertfa de seară, prorocul Ilie s-a apropiat și a zis: Doamne Dumnezeule Avram, Isaac și Israel, fă să știe astăzi că Tu ești Dumnezeul Israel, că eu sunt slujitorul Tău și că toate aceste lucruri le-am făcut după porunca Ta. Ascultă-mă, Doamne, ascultă-mă, pentru ca să cunoască poporul acesta că Tu, Doamne, ești adevăratul Dumnezeu și să le întorci astfel inima spre bine. Atunci a căzut foc de la Domnul, a mistuit arderea de tot, lemnele, pietrele și pământul și a sub și apa care era în șanț. Când a văzut tot poporul cu acesta, a căzut cu față la pământ și au zis: Domnul este adevăratul Dumnezeu, Domnul este adevăratul Dumnezeu. O viziune pentru poporul Domnului. Poporul Domnului din vremea aceasta, ca și atunci, au nevoie să cunoască că Domnul este adevăratul Dumnezeu. Că El dă viața, că El dă suflarea, că El dă pâinea de toate zilele, dar El mai mult decât un pământ, are pregătit pentru noi un cer în sărbătoare. Cine trebuie să strige astăzi: Domnul este adevăratul Dumnezeu? Cine trebuie să se ridice astăzi și să spună: nu Baal, nu Astarteia, nu lumea, nu păgânismul, nu tot ceea ce oferă viața aceasta cu prosperitatea ei, nu, Domnul este adevăratul Dumnezeu. Unde ești, Ilie? Năpădește lumea în adunare. Frații sunt prinși bărbați, femei, sunt prinși copii, sunt prinși tinerii, sunt prinși și luați duși în lumea aceasta și parcă nu are nimeni puterea să se ridice și să spună: opriți-vă! Domnul este adevăratul Dumnezeu! Israel, poporul Domnului nu mai are puterea să spună, să strige, să arate că Domnul este adevăratul Dumnezeu. Doamne, mai ridică, Doamne, un Ilie astăzi la Seattle. Cine va fi acela? Cine să fie acela? Pe cine să ridice Domnul? Pe cine? Pe ăla că tare fain cântă. Pe ăla că de ce crezi că stă el în fața poporului? N-ai vrea să aduci lucrurile la nivel personal? Să ai o viziune pentru a înfrunta răul și păcatul. Să ai o viziune ca să aperi slava lui Dumnezeu. Să ai o viziune pentru poporul Domnului, ca poporul Domnului să fie un popor treaz, să cunoască pe Dumnezeu și să se ridice și să strige: Domnul este adevăratul Dumnezeu! Într-o lume care se închină la Baal și la Astarteia, într-o lume care aleargă și mănâncă și bea din păcat și trăiește pentru păcat cu nume religioase. Unde ești, Ilie? Doamne, mai ridică astăzi pe Ilie, Doamne. Mai ridică, Doamne, oameni care să aibă viziune pentru poporul Domnului. Să meargă la frate, să spună: hai frate, hai soră, haide să ne închinăm adevăratului Dumnezeu. Că nu mai e mult și toate lucrurile se vor schimba. Ai milă, Doamne. Ilie a avut o viziune pentru a apăra slava Domnului, pentru a eradica păcatul. A avut o viziune pentru poporul Domnului, ca poporul Domnului să fie treaz, să cunoască pe Dumnezeu și să mărturisească că Domnul este adevăratul Dumnezeu. El a mai avut o viziune să înmulțească unde lemnul și făina, acolo unde a fost o femeie sărmană, fără mâncare și fără pâine. Ilie a mai avut o viziune ca să se roage pentru nenorociți și sărmani. Și nu numai așa că s-a rugat la distanță, nu numai așa că a zis: Doamne, ai milă. L-a luat și l-a pus pe patul lui, pe pruncul sărmanei văduve și s-a întins peste el, s-a identificat cu el și s-a rugat: Doamne, fă să vină Duhul de viață. Aleluia. Ascultat-o Domnul? Amin. Trăiască Domnul, slăvit să fie Domnul. Ce viziune! Să ai viziune pentru a apăra slava Domnului, pentru a eradica păcatul, să ai viziune pentru ca poporul Domnului să cunoască pe Dumnezeu. Amin.
să ai viziune pentru sărat, sărman, amărât și necăjit și bolnav, și să fie acea mână care te duci și te atingi de ei și completezi acolo unde e lipsa, unde e golul uleiului și al făinei, și să-ți întinzi mâna păstă, mâna sărmană, bolnavă, amărâtă, necăjită, și să spui: Doamne, fă să vină viața, fă să vină sănătatea, fă să vină, Doamne, pâinea, fă să vină, Doamne, binecuvântarea. Ce frumoase viziuni! Pentru un asemenea om, când vine moartea, că și pe ăsta l-amenință moartea, Izabela, fuge în pustie, Dumnezeu trimite îngerul său din cer și spune Scriptura că i-a trimis pâine din cer și apă din cer. Pietrele erau acolo încălzite, auzi? Pâinea, turtele coapte, încălzite în cuptorul lui Dumnezeu, că Dumnezeu are resurse și în pustie, trăiască Domnul. Pentru un asemenea om care se gândea că vine moartea, știți că se întâmplă că ai văzut multe minuni, dar când vine următoarea încercare, așa se creează o imagine, că vine sfârșitul, vine moartea. Dacă ai fost unul care a avut o viziune pentru slava Domnului, ai avut o viziune pentru eradicarea păcatului, ai avut o viziune pentru biserica lui Hristos să mărturisească pe Domnul, ai avut o viziune pentru sărați, sărmani, amărâți, necăjiți, bolnavi, pentru tine Dumnezeu va trimite îngerul său din cer, aleluia! Pentru tine Dumnezeu va trimite îngerul său la tine acasă cu ceea ce îți lipsește, cu ceea de ce ai trebuință. Și auziți, nu numai atât, vine Dumnezeu și spune: scoală-te și mănâncă, că nu mor cai când vor câine. Scoală-te și mănâncă, că nu s-a terminat drumul, nu s-a terminat lucrarea, Ilie. Scoală-te și mănâncă, că de acum urmează vârful lucrării tale, cele mai înalte lucrări, Ilie. Ilie, te fac supervisor, Ilie. Da, Doamne, da, eu sunt aici în pustie, am mărâne necăzit, dar mai pot eu să mai scăp de aici? O, zice Domnul, mâncă bine, odihnește-te bine, mâncă bine, odihnește-te bine și acum hai la drum. Și auzi ce zice Domnul? Du-te, întoarce-te pe drumul tău prin pustiu până la Damasc, când vei ajunge acolo, să ungi pe Hazael ca împărat al Siriei, pe Jehu împărat al lui Israel, pe Elisei prorocul în locul tău. Doamne, eu să fac asta? Pe mine mă trimiți, Doamne, supervisor peste America? Pe mine mă trimiți, Doamne, să pun eu împărat peste țările străine, peste țara noastră? Pe mine, care eu mă văd un nimeni, mă văd un condamnat la moarte, mai contez eu în ecuația ta? Mai contez eu în planul tău de lucrare? Și zice Domnul: da, Ilie, te trimit eu. Trăiască Domnul! Și îl găsim pe Ilie la 2 împărați, la capitolul 2, că într-o zi un car de foc. Ce zici? Nu o mașină, nu știu de care fel, un car de foc. Cai! Cai de foc! O veni și l-o lua și l-o dus nu până în America, nici până în România. Știți până unde l-o dus? Până încerc să fie cu Dumnezeu. Ilie este unul din oamenii care n-a murit aici pe pământ. Ilie a fost luat și înălțat la cer și a fost dus acolo să fie pentru totdeauna cu Domnul, pentru care a fost plin de râfnă, pe care l-a iubit și l-a slujit cu prețul vieții lui. Și îl găsim pe Ilie când însuși Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, stătea în fața morții, stătea în fața trădării și vânzării, la muntele schimbării la față. Vine Ilie, reprezentantul focului și al profeției, al Duhului înflăcărat, și Moise, reprezentantul legii, și stă de vorbă cu Iisus, Fiul lui Dumnezeu, despre lucrurile privitoare la lucrarea care avea să urmeze, și l-a întărit, spune o Evanghelie, și l-a îmbărbătat și l-a încurajat. S-a meritat? S-a meritat, frate? Pentru Ilie s-a meritat, așa-i? Da, pentru noi.
pentru vremea aceasta și pentru vremea care vine, e nevoie ca cineva să fie gata să zică: Doamne, eu vreau să fiu un Ilie. Doamne, sunt gata, Doamne, să renunț la tot. Doamne, sunt gata să mă lupt, Doamne, pentru ca să eradichez răul, păcatul, să apăr slava Ta. Sunt gata, Doamne, ca să mă ridic, Doamne, în așa fel încât să mă lupt, încât poporul Tău, Doamne, biserica mea, să cunoască că Tu ești Dumnezeu viu și adevărat și tot să mărturisească acest lucru. Sunt gata, Doamne, să mă ridic, Doamne, să îmi întind mâna pentru cel amărât, sărman necăjit, pentru cel lipsit, pentru cel sărac și pentru cel bolnav. Sunt gata, Doamne, să mă pun pe mine, Doamne, și să duc lupta aceasta. Apoi, Doamne, eu îmi fac partea mea și apoi fă Tu ce știi Tu cu mine. Și nu cred că Dumnezeu va face ceva mai prejos decât ce-a făcut pentru Ilie. Nu cred că Dumnezeu va face ceva mai slab pentru tine decât ce-a făcut pentru Ilie. Nu cred că Dumnezeu are pentru tine un loc mai rău decât locul care l-are pentru Ilie. Nu! Iată, mă duc să vă pregătesc un loc ca unde sunt eu, auzi? Eu, Fiul lui Dumnezeu, să fiți și voi. Știți, acolo, acolo și Ilie. Vrei să ajungi acolo? Amin. Doamne, ajută-ne! Doamne, dă-ne aceste viziuni. Dă-mi, Doamne, puterea să stau sub steagul Tău și să duc steagul Tău orice va veni. Doamne, ajută-ne. Amin.